Ministerul Culturii anunță preselecția pentru artiștii care vor reprezenta România la Jocurile Francofoniei, organizate anul viitor în Kinshasa, Republica Democrată Congo. Dacă ești talentat, ai între 18 și 35 de ani și vrei să faci parte din delegația României la Jocurile Francofoniei, depune-ți candidatura până pe 15 septembrie 2021. Detaliile sunt pe cultura.ro. Partener media Radio România. Este ora 9. Bună dimineața, sunt Ioana Soreanu și vă prezint Radio-Jurnalul. Deschidem cu principalele subiecte. 10 milioane de români vor primi în această iarnă un ajutor de la stat pentru plata facturilor la gaze și la electricitate, susține ministrul Energiei Virgil Popescu. Ședința birourilor permanente reunite ale Parlamentului a fost convocată pentru astăzi la ora 11 pentru a stabili calendarul dezbaterii moțiunii de cenzură depuse de USR Plus și AUR. Aproape 80 de echipaje vor participa la ediția din acest an la raliul Iașului, care se desfășoară astăzi și mâine. Vremea în Moldova este rece, la Iași se înregistrează 12 grade. Informațiile pe larg. Copreședintele USR Plus, Dan Barna, a anunțat că moțiunea de cenzură împotriva guvernului Florin Câțu a fost depusă aseară, invocând faptul că în cadrul negocierilor din coaliția de guvernare, fiecare formațiune și-a menținut punctul de vedere, fără a se ajunge la un acord pentru a continua colaborarea. Am spus că adoptarea unui subiect atât de important, cum este PNDL, împotriva voinței și acordului și a unei soluții discutate în coaliție și adoptarea lui chiar, am spune noi, ostil cu câteva minute înainte de ședința coaliției, în ședința de guvern pe care o știți, arată un dezinteres total al premierului Florin Câțu față de continuarea acestei structuri a coaliției, lucru confirmat de altfel și de demiterea ministrului Stelian Ion fără niciun temei real. Dan Barna a adăugat că miniștrii USR Plus își vor depune demisia la începutul săptămânii viitoare. Copreședintele USR Plus, Dacian Cioloș, a subliniat că partidul își dorește să facă parte din coaliția de guvernare în continuare alături de PNL și UDMR, dar sub conducerea altui premier. Intenția noastră este să continuăm într-o formulă cu PNL și cu UDMR. Nu avem nicio intenție să intrăm într-o altă formulă guvernamentală decât cea în care am lucrat, ca să fie lucrurile foarte clare. Ședința birourilor permanente reunite ale Parlamentului a fost convocată pentru astăzi la ora 11 pentru a stabili calendarul dezbaterii moțiunii de cenzură. Ședința, convocată online aseară, a fost suspendată din lipsă de quorum.